Oana Lisa a făcut un anunț îngrijorător despre starea de sănătate a soțului său, ajuns recent la spital. Viorel Lisa a fost nevoit să se interneze pentru că nu se simte deloc bine, iar Oana, într-un gest disperat, i-a rugat pe oameni să se roage pentru soțul ei. Este cunoscut faptul că Viorel Lisa se confruntă de mai multă vreme cu probleme de sănătate care se pare că îi fac chiar necazuri. Fostul edil al capitalei a ajuns pe patul de spital din nou, iar soția sa a spus că acesta are nevoie de ajutor permanent pentru a se deplasa. Pentru Viorel, fiecare zi este o mică luptă pentru propria viață, asta din cauza vârstei înaintate de 78 de ani la care politicianul a ajuns. Din nefericire, bărbatul are alături de el o soție foarte devotată, Oana fiind chiar acum internată împreună cu el, așa cum știi într-un mesaj postat pe rețele de socializare chiar de aceasta. Oana Lis continuă să mențină o atitudine optimistă la adresa soțului său și le-a cerut urmăritorilor săi să se roage pentru sănătatea bărbatului, a cărui stare s-a degradat considerabil în scurtul timp de numai o săptămână. Viorel are nevoie de îngrijiri medicale și nu se mai poate deplasa fără ajutorul altcuiva, dar lângă el se află soția sa. În mesajul postat de acesta, vedeta a vorbit despre realitățile vieții, care vine atât cu bucurii cât și cu greutăți, contrar cum este ea prezentată în mediul online sau în filme. Oana a apelat la ajutorul din partea admiratorilor cărora le-a cerut să se roage pentru Viorel, motivând că ea crede în energia pozitivă a rugăciunii care ar mai fi funcționat în trecut pentru fostul lider politic. Oana și-a pus toată încrederea și în personalul medical care speră să amelioreze starea de sănătate a partenerului său.